Pentru sănătatea dumneavoastră, evitați excesul de sare, zahăr și grăsimi. Pentru o viață sănătoasă, respectați mesele principale ale zilei. Pentru sănătatea emoțională a copilului dumneavoastră, petreceți cât mai mult timp împreună cu el. Acest program poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul programului: dramă. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: dramă. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: comedie. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: acțiune. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: aventură. Acest film poate fi vizionat de copii în vârstă de până la 12 ani, numai cu acordul sau împreună cu părinții ori familia. Genul filmului: muzical. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: dramă. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: comedie. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: thriller. Acest film este interzis copiilor sub 12 ani. Genul filmului: aventuri.